Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața, bine v-am regăsit. Păi dacă aveam noi jocuri în școli, ce bine ar fi fost. Am fi fost mult mai atenți la ore. O salutăm pe Andreea Medvedovici-Per, care este director la RGDA. RGDA este asociația care a creat acest program Games in School. Poți să ne povestești un pic ce este RGDA, în primul rând, și cum ați ajuns cu acest program în școli? Da, bineînțeles. În primul rând, mersi de invitație. RGDA este Asociația Dezvoltatorilor de Jocuri Video din România. Avem comunitatea și industria care dezvoltă jocuri pentru lumea întreagă. Games in Schools este un proiect realizat cu ajutorul Federației Europene de Jocuri Video, care încearcă să ofere profesorilor formare în a folosi jocurile video atât de iubite de copii ca resursă educațională și, bineînțeles, motivațională. Și ce fel de materii, în ce fel de materii putem să introducem jocurile și până la ce vârstă? Și mie mi-a fost greu să cred, dar în absolut toate materiile până la urmă, pentru că putem să avem, de exemplu, jocuri care au mișcare și dans, care pot fi folosite chiar la educație fizică. Avem jocuri ca Assassin's Creed, care pot fi folosite pentru profesorii de istorie să ajute copiii să se imerseze în anumite perioade istorice mult mai bine. Aici, de exemplu, în Grecia Antică și cei care au creat acest joc, practic, au reușit să aducă 100%... Exact. Deci ei au fost foarte interesați de realitatea istorică și pentru asta au și realizat aceste Discovery Tour-uri care pot fi folosite în scop educațional de către profesori și pot să descarce aceste Discovery Tour-uri pe site-urile Assassin's Creed gratuit ca și formator sau ca și instituție educațională. Dar nu sunt singurele exemple, nu? Nu. Dacă ne gândim tot la istorie, de exemplu, e bineînțeles știut că există foarte multe jocuri care sunt bazate pe realitatea istorică a diferitelor războaie. Războaiele mondiale sau alte războaie care pot iarăși fi folosite de către profesorii de istorie pentru a le arăta diferitele strategii militare, diferitele armamente. Deci aici se pot duce la copii care sunt un pic mai în vârstă. Dar am văzut aici pe acest video care tot circulă în buclă, avem inclusiv matematică, avem X și 0, adică sunt multe domenii în care te poți duce, nu? Da. Pe Academics, de exemplu, profesorii de matematică pot să găsească niște joculețe foarte bune care ajută copiii să repete, de exemplu, operații matematice și printr-un concurs, cumva, printr-un joc, să învețe să facă operațiile matematice cât mai repede. De cât timp funcționează acest program și care sunt rezultatele, așa pe scurt? Programul pilot deja are 2 ani de zile. Am văzut copii mult mai motivați, am văzut copii care sunt mai interesați de anumite materii. Că și atenția este un factor important. Exact. Nu doar atenția, dar și prezența la oră până la urmă, pentru că dacă știi că o să poți să faci și jocuri video la școală în scop educațional, pentru că profesorii asta își doresc să facă prin acest program. Și cum se pot înscrie profesorii? Adică dacă avem profesori care sunt interesați acum, cum pot? Este foarte important de menționat asta. Bine, îți mulțumesc că m-ai întrebat. Că în acest moment noi ne dorim să ajungem la cât mai mulți profesori și ne dorim să ajungem la ei printr-o formare care să aibă să fie o formare acreditată, avizată, care să le ofere profesorilor credite transferabile. Și atunci, prin platforma de e-learning a Casa Corpului Didactic București, noi vom crea, alături de formatori cu foarte multă experiență, care au mai creat resurse educaționale, profesori extraordinari, vom crea un curs de formare pentru utilizarea jocurilor video în școală și profesorii o să poată, profesori din toată țara, să participe într-un mod gratuit la aceste cursuri. Și până acum câți profesori au participat? Am avut în momentul ăsta câteva sute. Avem vreo 40 de școli în care am intrat cu acest program
și bănuiesc că vă tot extindeți. Da, și ne tot extindem și ne dorim prin acest curs de formare să ne extindem la nivel național mult mai mult de atât. Și ce este de menționat este că vom fi alături de profesori cu toate resursele pe care le avem. Noi, de exemplu, programul pilot oferim și resurse hardware, da, de la console la monitoare, și jocuri, inclusiv și jocuri. Andreea, îți mulțumesc tare mult. Mai multe informații găsiți și pe știrile protv.ro în secțiunea I Like IT. Încă o dată îți mulțumesc, Andreea, și ne revedem.